Înainte să cobori, trebuie să apeși pe butonul acesta, că altfel nu oprește dacă nu coboară nimeni la stația de care aveți nevoie. Am urcat prin ușa de la mijloc, am atins aici, 220 de ieni, la podul Shinkyo, care este foarte aproape, 5 stații de aici, de la stația Nikko. Am gândit că este cel mai aproape și e ok, eventual dacă merg pe jos mi-a doar 20 de minute. Așa că prefer să dau o fugă acolo, vedem împreună podulețul. Bănuiesc că trebuie să fie pe aici. A, uite, acolo este. Zice că e podul lui Dumnezeu. Pe aici am traversat adineauri, trebuie să trec înapoi. Ok. A trebuit să dau 300 de ieni ca să intru și mi-a spus că este deschis până la 3:30, deci trebuie să dau o fuguță așa rapid, că mai sunt 25 de minute la dispoziție. Haideți să vedem, dar mi se pare super. De aici, pe aici cred că se intră și acesta este podul. Aici sunt oameni care își pun dorințe. Shinkyo Bridge. Vai, ce apă cristalină! Asta este telefon public într-o cabină de, nu știu, teleferic. Aici este pentru a-ți băga plicurile, poștă.
Este puțin mai frig față de dimineață. În drum nu mai iau basul. Nu mai are rost, am zis că tot e doar strada asta principală, merg pe ea, fac un pic de hiking și în drum o să găsesc eu un restaurant ceva, mă opresc acolo, îmi iau cină, o oră jumate, două, stau acolo, mai trag și eu de timp și după care o să merg la gară, la stația Nico. Pe aici nu prea sunt restaurante, dar cu cât o să mă apropii mai mult de stație, cu atât o să găsesc, pentru că am văzut din autobuz. Vreau să încerc neapărat iuba, care este din soia. Este de fapt pieliță din laptele de soia. Am mai mâncat, dar nu de la mama ei, de aici, că aici este faimoasă. Vreau să văd cum este aici și să încerc și tofu, de ce nu? În fine, mai văd eu și o să vă arăt și vouă. Și uite, de nicăieri, toaletă. Este foarte frumoasă zona, însă aici trebuie să ai timp să o explorezi, că altfel doar pentru o zi vii dimineața, pleci seara ca mine, sincer, e ok și așa, pentru cei care sunt foarte obosiți cu serviciu și vor o escapadă mică, dar pentru cei care își doresc să viziteze cât mai mult, poate să stea peste noapte aici și să viziteze cât mai multe locuri, pentru că, într-adevăr, sunt destul de multe. Am ajuns înapoi la stație și este un restaurant aici. Acesta, sus. Aici o să mănânc iuba. Cum puteți observa, sunt și foarte mulți străini pe aici. Asta este iuba, pielița din lapte de soia, ce am spus mai devreme, wasabi, așa, și mi-a adus un, nu știu, cred că e shoyu ăsta, soy sauce. Deci, am făcut un amestec de soy sauce cu wasabi. Foarte bună. Eu am mai mâncat și cred că am mai spus. Vânăta e foarte bună. Și la mijloc ce are? Cred că are ceva cărniță, ceva, nu știu ce. Apar, nu. Și se simte la gust. Se simte legume. Și clar are și puțină carne. Și avem pui, karage. Asta ar fi gyoza din iuba. Cum este? Încep cu salata.
prea arată astea ca în poză. Nu știu dacă nu, care nu vor fi greșit și mi-a adus altceva. Este iuba. Nu. Are gust, zici că ești un pic de gogoașă, dar nu dulce. Am mâncat de asta. Nu știu dacă m-ați supărat vreodată. Foarte bună. Am dat-o puțin și prin sos de soia cu wasabi. Pui. Așa arată cu înăuntru. Este bun, dar parcă este și puțin dulceac. Foarte puțin. Ok, e bun. După cum vedeți, s-a noptat afară. Cert este că mâncarea a fost foarte bună. 4.000 de ieni. Stația Nico pe timp de noapte. Am intrat pe peron. Am văzut aici o mică iluminație, nu știu dacă îl pot numi părculeț. Și mi s-a părut frumos. Am zis că mai bine intru. Oricum, mai am 20 de minute de așteptat. Mă plimb pe aici.